Una dintre cele mai atractive activități desfășurate la platoul Cornești pentru Târgu Mureșeni și turiști este plimbarea cu trenulețul. În acest sens, prin proiectele implementate în zonă, primăria municipiului a reușit să achiziționeze un nou trenuleț. Totodată s-au desfășurat lucrări de reabilitare a căii ferate și a gării care găzduiește vagoanele mult așteptate, mai ales de prichindei. Însă, planurile edilului nu se opresc aici. Reprezentanții municipalității își doresc să efectueze lucrări pentru prelungirea distanței parcurse de trenuleț. După obiectele de la fitness, da? Din aer liber. Acolo e cap de linie. Până acolo a fost, să zicem, aprobat. De acolo intră o porțiune, deci noi avem traversele și șinele păstrate, alea vechi. De acolo continuăm drept înainte și era grădina Rom Silva, dacă o știți, care privește spre Tudor, aia care am luat-o de la Rom Silva și ea primărie acum. E, acolo, pe lângă ea, pe lângă pădure, va veni trenulețul până la antena aia, care o desfințăm de acolo. Și acolo e parcarea de autocare. Ei, trenulețul va pleca de acolo, să va fi punct terminus acolo. Deci acolo va fi prelungită până acolo, aproximativ, dacă nu mă înșel, vreo 600 de metri. Prin extinderea rutei efectuate de trenuleț, se dorește reducerea numărului de autoturisme în zona platoului Cornești. Vechiul trenuleț Thomas este găzuit în incinta grădinii zoologice Târgu Mureș. Noua garnitură feroviară va fi inaugurată în data de 29 mai, așteptând să își primească numele. Având în vedere bucuria adusă copiilor prin scurtele călătorii prin natură, municipalitatea a amplasat urne în zona platoului pentru ca târgumureșenii să poată scrie bilețele cu propunerile pentru denumirea trenulețului.